Moldova n-a fost a strămoșilor mei, n-a fost a mea și nu e a voastră, ci a urmașilor voștri și a urmașilor urmașilor voștri în veacul vecilor. Bună ziua! Mă numesc Dumitru Pavlencu. Am 11 ani. Trăiesc în regiunea Cernăuț, comuna Voloca. Sunt elev în clasa 5-a al liceului Voloca. Pe 26 octombrie, de sărbătoarea Sfântului Mare Mucenic Dimitrie, se împlinesc 525 de ani de la bătălia din Codrii Cosminului a lui Ștefan cel Mare și Sfânt. Voi recita un fragment din eseul meu care se numește Ștefan Vodă și Codru, scrisă de Vasile Alexandrii. Ștefan Vodă rătăcit, intră în Codru înfrunzit. Codru zice: "Domn viteaz, ce scurg lacrimi pe obraz! Ah, îmi plâng ostașii mei, morți, luptând ca niște zmei." Codru îi zice: "Dragul meu, încetează plânsul tău, căci din brazii mei trufași faceți-o-i voinici ostași, ca să scapi biata moșie de păgân și de urgie. Fă, răspunde mult voios, domnul mândru inimos." Codrul puse a voi brazii aș însufleți, peste jar a mitrezi, iar copacii mari și mici se făceau ostași voinici și spre Domnul înaintau și din gură cuvântau: "Să trăiești, măria ta! Hai la luptă! Hai, Ștefane! Du-ne în oardele dusmane!" Ștefan Vodă înveselea și la luptă purcedea, peste munte și muncel, cu tot Codrul după el. Vai de ungurul semeț, ce lupta cu un brăduleț! Vai de leah, vai de tătar, ce luptau cu un stejar! Busuioc, florie aleasă, mândră-i Bucovina noastră. Busuioc, florie aleasă, mândră-i Bucovina noastră. Cu pământuri roditoare și opcin scăldat în soare. Cu pământuri roditoare și opcin scăldat în soare. Bucovine, raiul meu, grădina lui Dumnezeu. Bucovine, raiul meu, grădina lui Dumnezeu. De la Dorna la Voloca, mândrunii părtușii vorbă. De la Dorna la Voloca, mândrunii părtușii vorbă. Iar în zi de sărbătoare toți sunt prind în hora mare. Iar în zi de sărbătoare toți sunt prind în hora mare. Bucovine, raiul meu, grădina lui Dumnezeu. Bucovine, raiul meu, grădina lui Dumnezeu. Bucovine, mândră floare, hai pe lumea sămânare. Suceava cu